Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi cu previziunile pentru acest moment prezent sau momentul în care vă uitați voi la această înregistrare. Luați aminte, vă rog tare mult, faptul că eu citesc informațiile din câmpul de energie, nu situația dedicată pentru fiecare dintre voi în parte. Dar pentru că suntem toți parte din acest câmp de energie, unii dintre voi puteți rezona un procent foarte mare cu informațiile de aici. Acestea sunt doar informații care arată un potențial la care vă puteți alinia sau nu, în funcție de ceea ce simțiți și de ceea ce gândiți. Vă mulțumesc tare mult pentru că îmi sunteți alături. Încerc să fac astăzi o filmare rapidă, să vedem cum ne descurcăm cu zgomotul. Deja am acceptat situația, sunt foarte relaxată, ba chiar mai mult sunt absolut încântată, pentru că am descoperit că nu am trăit degeaba. Am parte de niște revelații majore și mi-ar plăcea în curând să le pot împărtăși cu voi. Atât că informațiile care își tot fac loc în conștiința mea ar putea fi foarte uluitoare în ceea ce privește viața, așa cum o știm noi până acum. Și trebuie să găsesc o cale ușoară de a le transmite lin către conștiințele voastre pentru a nu vă zgudui. Vom vedea ce metode mă vor inspira în viitorul apropiat în acest sens. Vorbim despre vibrația numărului 20, vorbim despre echinocțiul de primăvară sau momentul în care înfloresc copaci. Natura se trezește la viață și am avut surpriza plăcută astăzi dimineață să văd vrăbiuțe, să văd cum natura începe să-și revină, să văd cum parcă lucrurile sunt mai bune ca până acum. Poate este doar perspectiva mea foarte optimistă în aceste zile care influențează realitatea pe care o am. Să vedem așadar despre ce este vorba. Vorbim despre o zi, indiferent de momentul în care tu accesezi acest clip, în care indicat ar fi să fii prezent în viața ta, conștient de ceea ce faci și de lucrurile care te înconjoară. Pentru că vei vedea, lucrurile încep să se aranjeze dacă ești prezent și conștient de fiecare moment pe care îl petreci în viața ta sau în ceea ce faci tu, în realitatea ta, vei primi un fel de asigurare și lucrurile pot sta precum urmează. Ori în această zi vei atrage tot soiul de oameni superficiali, care sunt așa neșlefuiți în forma lor brută, tocmai pentru ca tu să devii conștient de tine și să-ți dai seama că tu poți influența energetic ceea ce atragi, ori este o zi în care este necesar cumva, pentru binele tău suprem, să devii foarte conștient de ceea ce se întâmplă în viața ta, pentru că de acolo îți vine ție puterea și poți atinge un nivel de maestuozitate superb. Ce înseamnă aceste lucruri? Te poți înălța, poți descoperi soluții la care înainte nu visai. Te poți simți foarte bine. Este o zi a arcanei judecata, o revenire, o reconfigurare de traseu, o idee la care mai poți lucra o dată, o a doua șansă, mai încearcă pentru că de această dată ai instrumentele necesare să rezolvi ceva ce nu ți ieșea anterior. Stare de bine. Hai să vedem cum putem face. Nu există nu. Hai să vedem ce soluție avem. Marte, guvernatorul acestui echinocțiu, dacă îi putem spune așa, este în rac la 20 de grade. La nivel emoțional, este o structură energetică de care poți beneficia acum, care îți dă aripi, metaforic vorbind. Simți că lucrurile parcă se îndreaptă către direcția sau traiectoria dorită de tine. Mercur și Venus, fiind în retrogradare, sunt în apropierea Soarelui. Soarele vine cu optimism, cu energie, cu căldură. Deși ambele planete sau arhetipuri planetare sunt în retrogradare, parcă problemele nu mai par atât de grele sau atât de grave. Este acolo și o șansă de revenire la nivel financiar, să încasezi niște bani, să-ți meargă mai bine în afacere, să primești un bonus sau să reapară acea senzație de iubire pe care ai simțit-o în trecut. Să nu uităm că Venus are un ciclu de retrogradare în același semn odată la 8 ani. Anul 2017 și ce planuri ați avut atunci sau unde ați simțit voi un boost de energie, așa elan, determinare către un proiect
sau față de un om anume, pentru că acele senzații se pot resimți acum. Să vedem ce ne spune și oracolul. Se mai aude zgomot din când în când. O zi ușoară, o perioadă care poate fi ușoară sau poate deveni mai ușoară. Citesc energia zilnic pentru că zilnic înseamnă o nouă viață. În fiecare zi ai o nouă viață. Mergi la somn și renaști, mergi la somn și renaști. Doar corpul, spunem că pășește prin spațiu și prin timp. Sufletul tău, energia ta, conștiința ta este sau sunt eterne. Căsătorie, relații parteneriate, relații interpersonale, relații amoroase sau profesionale. Lucrurile merg ușor, poate fi vorba despre o împăcare, poate fi vorba despre armonie în cuplu și vacanță, o zi ușoară. O zi cum poate mulți dintre voi nu ați mai avut de mult timp. Această lună martie este despre, să spunem, resetare. Despre maturizare și înțelepciune. Numărul 25, conștiința noastră, dar la un nivel vibrațional înalt, pe o frecvență înaltă, diamant, strălucire, propuneri, parteneriate, bani, angajamente, poți aplica la noi locuri de muncă sau poți să rezolvi ceva ce te-a stresat în legătură cu parteneriatul tău. Poate fi vorba despre schimbarea de perspectivă pentru că acum îți aduce liniște. Această perioadă este bună pentru reevaluarea sentimentelor, trăirilor, pentru schimbarea perspectivei. Să vedem. Pe zona de relații, plan material și emoțional. Am ales acest set verde. Mi-a fost poftă de verde astăzi. Regina de cupe, pajul de monede, spânzuratul, asul de bâte, temperanța și regele de cupe. Uite, aliniere pe zona de relații. Poate fi o zi în care pur și simplu lucrurile îți ies bine. O zi în care starea ta de spirit este înaltă, ești bine, emoțional ești bine, ești împăcat cu niște lucruri. Se deblochează ceva. Poate fi o zi foarte dinamică în care ai parte de interacțiune, de acțiune, de deznodământ fericit, de lucruri pe care le rezolvi și te simți împlinit. Aceasta este energia berbecului care dezgheață energia peștilor. Ce înseamnă asta? În sezonul peștilor se încheie anul vechi astronomic. Lucrurile încep să se echilibreze. Lucrurile încep să fie plantate din nou. Pajul de monede. Încep acțiuni noi. Pe zona de relații, planuri noi, de care înainte nu te puteai ocupa. Planuri noi, care înainte nu ți erau accesibile. Conversații pe care înainte nu le puteai purta. Senzații pe care înainte nu le-ai trăit, nu le-ai experimentat. Întâlnești pe cineva după o perioadă de solitudine. Îți tresare inima în piept de bucurie. Te simți echilibrat. Simți că acum este momentul potrivit. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, acțiune, poate nu sunteți în aceeași locație, poate ceva s-a întâmplat în trecut. Este deblocarea, este renașterea la viață. Este armonie și o schimbare de perspectivă. Poate nu a existat atracție, poate ați fost obosiți, lucrurile își revin la normal. Pentru alții dintre voi poate fi o veste bună, o șansă unică, o șansă mult așteptată. Poate veni ca o surpriză toată această senzație către voi sau un eveniment care apare, dar sub formă de surpriză, este ceva neașteptat. Poate fi vorba și despre o sarcină, poate fi vorba și despre un lucru real. Încep lucrurile să se miște sau să intre pe o traiectorie dorită de voi. Este înțelegere aici cu cineva, este o întrevedere, este o revenire asupra
unei relații pe care ați avut-o, dar unde lucrurile nu s-au schimbat. Poate au fost blocate, dar ele au supraviețuit patinei timpului. Nu s-a schimbat nimic la nivel emoțional, doar la nivel de spațiu fizic. Lucrurile se deblochează și se echilibrează, se calibrează ceva pe zona aceasta de relații. Poate fi, în sfârșit îmi găsesc un loc de muncă, partenerul tău de viață este liniștit și tu ești liniștit. Sau invers, tu ești liniștit și în consecință vezi partenerul de viață deschis. Poate fi o zi în care faceți niște lucruri importante, dar foarte importante pentru voi și viața de familie. O zi ușoară. Poate veni într-adevăr această zi și cu o propunere de căsătorie în sfârșit după o relație care a avut parte de o rutină, după o relație stabilă, dar treceți la următorul nivel. 8 de bâte. Conversație, acțiune, dinamism. Călătorie. Poate fi ceva legat de străinătate. Plecați, planificați un concediu. Cineva planifică să te ceară în căsătorie sau poate fi vorba despre cineva cu care ai avut o relație, dar care nu este în același loc cu tine. Ai avut sau ai? Poate partenerul tău de viață călătorește mult și acum vă vedeți. 8 de cupe. Nu mai ai parte de confuzie în perioada ce urmează, o alegere este făcută aici, cineva alege, te alege sau tu alegi niște lucruri, conștient sau inconștient, pentru că se întâmplă și așa, și te îndrepți către 9 de cupe. Către o revelație, către o destinație, către o persoană, pașii te poartă pur și simplu către ceva favorabil, către un om potrivit pentru tine, către o împăcare, către o întrevedere, către o excursie, către o întâlnire cu omul drag ție. Pajul de bâte și săgetătorul. Acesta este Mercur în Săgetător, pentru că 8 de bâte este o arcană a Săgetătorului. Și vorbim despre planeta Jupiter și îl avem pe Jupiter în opoziție cu Luna astăzi. Ceea ce înseamnă că poți ieși dintr-un tipar vechi, că poți scăpa de o frică, poate însemna că reușești ceva acolo unde aveai emoții, o stare de nesiguranță, pentru că numărul 20 aduce revendicarea unor drepturi, aduce o reasigurare de sine, aduce ieșirea din acea buclă, din acea senzație de neputință, aduce și determinare, putere și forță să faceți anumite lucruri. Ceva se extinde. Este un parcurs pe care îl începi acum sau pe care îl faci către ceea ce îți dorești. Către casă, poate îți dorești o locuință și acum planifici să o iei, sau o vacanță și acum faci rezervările. De asemenea, este și o posibilitate de a te îndepărta de o senzație de neputință, pentru că ai senzația că fără partenerul tău de viață tu nu te descurci și în sfârșit vezi cât de capabil ești într-o anumită situație cu care poate te confrunți. Mai poate fi și senzația de acasă. Acasă este locul în care ești cu omul drag sau cu familia. Exact așa poate fi ziua pentru tine, una foarte ușoară. Pluton este la 3 grade în Vărsător, curiozitatea de a cunoaște oameni, un dialog foarte armonios, fără tensiune, ca frații, ca prietenii, ca iubiții, ca partenerii de viață, dar pe egalitate bazat. La nivel financiar avem 4 de bâte, steaua și 2 de spade. Nu te teme pentru că vei găsi soluția. După o perioadă în care, uite, ai avut parte de tensiuni sau ceva nu ți era clar, cauți niște răspunsuri, nu ți-s clare încă, energia îți spune bucură-te de ceea ce ai pentru că ai o șansă să ai și mai mult decât ceea ce ai. Sau stai liniștit, ești în siguranță la nivel financiar. Steaua aduce o apropiere de o sărbătoare, o apropiere de un eveniment favorabil, o apropiere de ceea ce îți dorești. Ești mai aproape sau din ce în ce mai aproape de un eveniment favorabil. Poate mergi la un interviu și ai emoții. Sau poate planifici un eveniment și nu știi cum va fi.
8 de bâte și aici. Va fi bine, lucrurile vor curge ușor de la sine și armonios. Magicianul. Pentru că îl avem pe Jupiter aici și pentru că Jupiter în Gemeni îți dă sclipire de moment. Ai cuvintele la tine, știi ce să spui sau scapi tu de niște dubii pe zona aceasta financiară. Posibil să faci niște plăți. Atenție la un singur lucru, să nu se dubleze ceva, să nu dublezi o plată, să nu faci de 2 ori aceeași plată sau este cumva o zi în care important sau ideal ar fi să verifici de 2 ori trimiterea unui e-mail, să mai dai un telefon dacă nu ai primit încă răspunsul, să nu ai parte de emoții care te stresează, ci mai degrabă să cauți o certitudine pentru că o primești. Profesor. Înveți ceva sau ai experiență să rezolvi ceea ce te stresează sau poate fi o discuție cu cineva care te învață cum să rezolvi. Sau pot fi profesorii copiilor sau poate tu ești profesor, stai la catedră și este o zi în care ceva important se anunță. Și planificarea. Planifică înainte de a acționa pentru că vei vedea că planul tău dă roade. Să vedem și la nivel emoțional ce se întâmplă. Împărăteasa, regina de monede, justiția și magicianul. Sunt câteva zile absolut superbe în care să știți că noi ne putem schimba viețile și eu nu spun aici ceva doar de dragul de a mă auzi vorbind, pentru că deja știu aceste informații. Uite, Venus în retrogradare lângă Mercur în retrogradare îți aduc posibilitatea să recuperezi ceva. Sănătatea, banii, omul drag sau locul de muncă, ceva, o senzație, să te reechilibrezi, să te simți în siguranță, atât la nivel financiar sau în viața ta, cât și la nivel emoțional. Și justiția înclină balanța, da? Se rezolvă niște lucruri în parteneriate. Ori este vorba despre un angajament, un loc de muncă, unde lucrurile se liniștesc, ori este vorba despre partenerul de viață, unde lucrurile merg bine, ori este vorba despre o pauză bine meritată pe care ți-o dorești și acum ai resursele financiare sau timpul necesar să pleci într-un concediu, ori este vorba despre o revenire dacă ne uităm din punct de vedere medical. Uite, stomacul, microbiomul, senzația de împlinire, ești cumva liniștit și prin nervul vag către creier îți urcă această senzație de împlinire și de a fi împuternicit. Pot să fac anumite lucruri, mă pot mișca, pot avea sau merit. Este o zi în care îți dai seama că meriți să fii bine și poți fi bine. Poți face lucrurile din jurul tău să funcționeze pentru tine. Sau bine, poate fi o conversație, o închidere de karmă, cum se spune, o situație care se reglează, o situație care e posibil să fi început acum 8 ani. Poate fi vorba despre o intervenție chirurgicală, poate fi vorba despre o senzație de împlinire, poate fi vorba despre o analiză, un bilanț financiar sau la nivel emoțional. Aici sunt și plămânii în discuție, plămânii și gâtul, atenție la viral. Conflictele, mai ales la nivel informațional, informații, ceea ce se întâmplă în informație, în viața ta. Așa este și aici. Atenție la informații pentru că te poți trezi cu roșu în gât sau cu dureri de gât. Deci, astăzi ești împuternicit să fii bine. O revelație, o discuție, o reușită. Semnarea unor acte, o situație care se echilibrează sau te răcorești. Atenție la temperatură. Pentru temperatură este bun ceaiul de mentă cu lămâie sau, ulei esențial de mentă cu lămâie. Te răcorești sau îți revii, ești lucid, ești conștient, prezent în viața ta. Și 3 de bâte. Așteptarea poate lua sfârșit. Ceea ce aștepți se poate întâmpla. Poți semna un contract, poți face o achiziție importantă, poți primi o veste sau informația. Astăzi, în câmpul tău energetic, este foarte echilibrată și prinzi putere. Puterea să-ți schimbi viața. Aștepți niște analize, te documentezi, găsești niște informații care
schimbă regula jocului pe care îl trăim. Viața. Să vedem ce ne spun talismanele. Progres, o situație care se deblochează și ai un rezultat rapid. Prosperitate. Uite, gripa B. Cine suferă de gripa B, aveți grijă că aveți un conflict la nivel de griji. Sunteți copleșiți de griji. Aveți nevoie de o pauză. O pauză, un concediu. La nivel emoțional, v-au copleșit responsabilitățile zilnice. De îndată ce conștientizați acest lucru, veți vedea că situația se schimbă. O vizită plăcută, un rezultat bun pe care îl afli, un răspuns favorabil pe care îl afli. Stresul zilnic de care scapi. Sau poate ai parte de o zi foarte dinamică, foarte multe treburi. Rezolvă-le cu calm, în ordine. Nu le poți face pe toate deodată. Am vorbit despre karmă, situația care se echilibrează, mai ales la nivel financiar, găsești soluții exact așa cum ai nevoie. Îți intră și niște bani în cont, te apropii de o plată, lucrurile se rezolvă. O situație care se rezolvă și are legătură sau este o continuitate a anului trecut. Pentru alții dintre voi este un cadou sau un bonus. O creștere, un act adițional la contractul de muncă sau poate fi chiar un loc de muncă. Uite, cerbul, soarele. Radiezi de bucurie. Poate fi vorba și despre cineva care te admiră foarte mult, să știi. Cineva care este atras de tine, îndrăgostit de tine, dar în sensul bun, cu sinceritate, cu blândețe și tu nu știi și acum prinde curaj sau își caută și creează contextul potrivit să-ți spună. Lumea la picioare. O vizită sau o călătorie, un concediu pe care îl poți face, poate fi chiar și o idee de relocare. O decizie importantă care are legătură cu tine, cu familia ta, o schimbare de locuință, o situație de la locul de muncă se încheie, favorabil. Uite, profesor și victorie, depășești o provocare, rezolvi o problemă foarte importantă pentru tine, rezolvi ceva ce e foarte important pentru tine. Fii adaptabil. Încearcă să te mulezi pe o situație, încearcă să vezi, există o cale. Aici sunt niște provocări legale pentru aceia dintre voi care aveți provocări legale. Vine o soluție. În cazul în care nu vă convine răspunsul, faceți apel, împărăteasa. Un câștig la nivel financiar, mai ales pentru aceia dintre voi care ați avut provocări pe partea financiară. Vă vine o idee. Și acea idee contribuie la bugetul vostru. Dacă îți dorești să cumperi ceva, testează. Testează. Pot fi niște analize pentru alergii și alergiile sunt conflicte. Sau o neînțelegere pe care o ai. Discută calm, cu blândețe, pentru că se rezolvă. Vin soluții. Protecție și putere. Rezolvi niște lucruri foarte importante, începând cu această zi de 20. Avem Fecioara și Berbecul, unde am avut eclipsa de lună și unde avem eclipsa de soare, care este mai mult o lună nouă, dar mă rog. Nodul sud în Fecioară. Iubește-te pe tine, independență, autonomie și autenticitate. Lasă ce spun alții și fă ca tine. Uite, trăiește-ți viața, schimbă-ți viața, posibilitatea să schimbi viața. Poate unii dintre voi aveți legătură cu aceste semne. Aici vorbim despre rutină, loc de muncă, colegi, iar aici vorbim despre șef. Poate fi o dinamică la locul de muncă sau se schimbă ceva acolo. De asemenea, poate fi vorba despre niște cursuri și despre un potențial de a preda, despre niște cursuri online la care te poți înscrie sau pe care le poți preda tu, sau despre informații pe care le acumulezi, pentru că de acolo vine trezirea în conștiință. Inițiala B și numărul 5, casa a 5-a, copiii, poate fi ceva cu ai voștri copii. De la ei să primiți aceste vești bune, ei să se însănătoșească, se stinge un foc, se calmează o situație și este o zi extraordinar de bună care sigur că trasează traiectoria pentru alte zile mai bune. O conversație incendiară, pasională pe care o poți avea cu cineva.
Mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!